Salutare, dragilor! Suntem alături de Ianis, care astăzi va executa parcarea cu spatele. Mai mult, așa ca de obicei, vom face niște manevre speciale, adică parcare cu spatele, mers cu spatele, întoarcere și, bineînțeles, multe viraje, că ne mai pune volanul ăsta câteodată probleme, nu? Hai să vedem cum ne descurcăm. Sărbători fericite, că azi e Vinerea Mare și să aveți un Paște liniștit. Urmăriți-ne, mai dați-ne acolo câte un comentariu, câte un sfat și vedem ce putem face. Hai să plecăm. Așa. Deci plecăm de pe semnalizare, asigurare. Asta cred că ți-a intrat deja în reflex, nu? Așa. Uite, hai să facem o întoarcere aici. Deci ne oprim pe partea dreaptă, cât mai pe dreapta. Semnalizarea să rămână. Atât. Și acum prin manevre înainte și înapoi ne întoarcem. Vezi că e un loc un pic mai înghesuit. De-aia te-am și pus. Semnalizăm ce? Stânga și ne asigurăm. Așa, foarte bine. Schimbăm viteza prima dată ca să putem să mergem în timp ce virăm. Așa, și dăm drumul ușor la ambreiaj. Ne asigurăm și din stânga și din dreapta, da? Mergem cât mai în spate ca să ne creăm loc să virăm în stânga. Așa, foarte bine. Ianis al băiat înalt al meu, 202. Așa. Auzi, mă pune camera să mă odihnesc. Și hai să executăm acum o parcare cu spatele, Ianis, la prima mașină aia gri care e în fața noastră. La, nu știu ce număr e acolo, 9 cred că. Deci primul lucru, semnalizăm. Al doilea, păstrăm distanța. Așa, foarte bine. Ne uităm și în spate să nu vină vreo mașină să-i punem frână. Și acum ne încadrăm pentru parcare. E, okay? E foarte bine. Da? Până când vezi locul de parcare în oglindă. Uite, îl vezi? Atât. Da? Ce facem? Ne asigurăm. Am schimbat treapta de viteză, virăm maxim dreapta și venim către locul de parcare. Dacă vedem că ne apropiem de mașina din dreapta, mai corectăm puțin cu stânga. Stânga. Atât. Vezi jos linia? Da. Și am revenit în dreapta. Dreapta, dreapta, eu sunt dreapta. Așa, foarte bine. Până când ajungem paralel cu linia, atât. Și îndreptăm roțile. Atât, foarte bine. Da? Hai să mergem în dreapta. Repetarea e mama învățăturii. Următoarea te las să o faci tu singur. Da? Da. Așa, mai mergem acum. Ieșim în stânga aici, printre parcare, printre și bloc. Vezi, nu ne călcăm pe locul de parcare. Așa, te gândești că ar fi fost o mașină acolo. Așa, foarte bine. Și hai să virăm la stânga. Mergem la stânga. Mergem în oraș, uite, mergem la Cub. Ca să învățăm parcarea acolo, vedem cât de aglomerat e, ca să nu încurcăm pe alții. A fost ok asta? Foarte bine. Așa, mergem înainte. Doamne ajută. Așa. Vedem din timp ce? O trecere pentru pietoni. Vedem pietoni? Nu. Deci putem să continuăm deplasarea. Scos-o din tensiunea aia. Și acum o mai corectezi din frână, că ea prinde viteză din gravitație, nu? Că ești la val. Acum ai grijă să-ți controlezi viteza, să nu depășești viteza de 50 la oră în oraș. De exemplu, când va ninge, nu să fie iarnă, poate nu ți se mai potrivește viteza asta să mergi. Și atunci mergi mai încet, o ții într-o frână de motor. Mai în față, uite, facem o frână de motor, frânăm și trecem în treapta 2. Ridicăm ușor ambreiajul ca să cupleze mașina. Lasă-o într-a doua și o ții doar din frână. Deci frâna e baza. Frâna de motor, cuplarea în treapta inferioară e suplimentară. Mergem în stânga, nu? Fără semnal.
principal. La primul semafor mergem înainte. Prima intersecție semaforizată, ca să vorbim corect. Ții din frână cât mai mult, frână, doar frână, doar frână, doar frână. Călcăm ambreiajul. Ia uite ce e în față. Dăm drumul la ambreiaj, dăm drumul, s-a făcut verde. Așa. Mai în stânga un pic ocolim canalul ăla. Așa, deci căutăm drumul cel mai bun, evităm o groapă, nu știu, ceva. Și acum intrăm în coloane, intrăm în ritmul coloanei. Se vede că ușor, din timp. A întâia. Păi. Și acum păstrezi distanță mare de mașina din fața ta. Atât, e suficient. Păi mergi, de ce te oprești? Acum o joci frumos din ambreiaj. Deci dacă merge coloana, mergem și noi. Așa. Dar păstrezi distanță. Poate nici cel din fața ta nu e vreun meseriaș. Și dacă îi scapă mașina în spate, în cine intră? În tine, nu? Da. Vezi, cel din spatele tău, uite ce în spate a rămas. Și acum ajungem până aici în vârf. Dacă se oprește coloana, ne oprim și noi. Scoatem pe liber și așteptăm, nu? Admirăm peisajul. Mai. Ne jucăm cu ambreiajul. Așa, din ambreiaj. Îl calci, îl lași. Mai. Așa, vezi că merge coloana. Noi o să virăm la stânga. Deci virând la stânga ne apropiem de partea stângă, nu? Da. Așa, foarte bine. Acum ambreiaj, scoatem pe liber, dacă mai așteptăm. Le mai arătăm râul Târgului, blocurile Turn, aglomerație. Da. În zile de sărbătoare se face și aglomerație, că lumea se duce să facă cumpărături, să facă una alta. Gândește-te, mergi cu mașina, te duci undeva, trebuie să faci o parcare. Trebuie să te gândești dinainte și locul unde te vei duce. Mă, eu sunt în stare să fac parcare acolo? Da sau nu? Așa, ridici ambreiajul și o ține motor. Vezi? Tu o ții ușurel, doar din frână. Mai spre stânga. Cât mai spre stânga, să-i lăsăm pe cei care se duc în dreapta. Așa, mai spre stânga. Uite, te uiți și în oglinda din dreapta, da? Calci ambreiajul, scoți pe liber. Așa, vezi ce frumos trec? Acum îți mai reglezi oglinda, dacă a rămas cumva mai jos de la parcarea cu spatele. Nu e mai bine acum? Nu mai bine. Deci tot timpul aveți posibilitatea să vă reglați oglinda. Scoate-o pe liber. Ai răbdare. Până nu pleacă ăștia din fața ta, n-ai unde să te duci. Gândește-te că mașinile care vin din față trebuie să le dea prioritate. Oamenii ăia or să treacă strada. Cei care virează stânga să opresc, ăi alții trec. Noi stăm. Intuiești dinainte ce se întâmplă, da? Acum plecăm mai în față. Aici ai noroc că ai și un temporizator și îți arată. Vezi, 10, 9. Vedem dacă îl mai prindem. Am băgat ca mai în față. Asta e. Asta e aglomerația. Sau înmulțim mașinile, vezi, mai stăm o dată. O scoți pe liber. Și te mai duci ușor din inerție, mai dai drumul la frână. Poți să o vezi și pe liber. Așa. În fișa de penalizări aveți o penalizare cu privire la coborârea necorespunzătoare a pantei sau la urcare, la rampă. Ce înseamnă? Dacă coboram tot podul ăsta cu mașina pe liber sau cu piciorul pe ambreiaj, da? Și atunci nu e corespunzător. Sau când urci, dacă în momentul în care te oprești, în loc să ridici ușor ambreiajul și să dai drumul la frână, calci ambreiajul și dai drumul la frână și mașina ce face? Pleacă în spate. Da. Da? Și atunci ea e manevrată necorespunzător. Că risci să-l lovești pe cel din spatele tău. Așa, vezi. Trebuie să avem răbdare multă. Vedem în față ce se întâmplă și vedem, intuim momentul când putem să virăm la stânga. Așa. Ne băgăm acum, da? Nu avem pietoni, venim cu dreapta frumos către stânga. Da, pe viraj. Așa. Acceleram, schimbăm viteza 2.
Ușor, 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 ușor. Unde te duci? Uitam în stânga, uitam în stânga. Ușor, Andreea întâia. Atât, ne oprim aici dacă e cazul, dacă nu mergem în continuare. Deci nu oprim în dreptul unei intersecții ca să lăsăm să intre dacă vine cineva în momentul ăla. Mai spre stânga, mai spre stânga. Deci tu stai către stânga să vezi și tu pe lângă mașina din fața ta. Tu îi vezi oglinda la cel din fața ta? Da. La mașina din Acum fața da. ta. Acum, dar dă-te mai în stânga, mai în stânga. Așa, să vezi ce e în față. Așa, și o să intrăm în stânga după trecerea pentru pietoni. Vezi, și el face același lucru. Stai în stânga ca să nu oprești pe trecere și te oprești aici, înainte. Așa, acum te duci mai în față dacă a trecut și el. Și acum rămâi cu semnalul stânga și o să vii cu dreapta către stânga. Mai în față, treci de stop. Mai. Te uiți și în spate, vezi că se oprește coloana, hai bagă-te. Haide, că s-a oprit coloana. Da? Te uiți și în spate. Că s-a oprit cei din spate, el n-avea unde să se mai ducă. Că bloca intersecția. Copilașii ce le faci? Lăsăm să treacă. Păi, din timp să te vadă că oprești, că altfel nu o să treacă, vezi, cum minței. Bravo copilașii. Și acum virăm la dreapta, semnalizăm. Vezi dacă trec și aici, că și aici trec sigur. Bravo, uite, sunt doi frățiori, cred că. Bravo lor. Așa. Acum vedem, avem interzis, nu? Da. Interzis. Deci nu putem să intrăm pe aici. Regulamentar. Dacă vrei tu să intri, poți să intri. Și nu pe prima, mergem pe a doua. Vedem, căutăm cu privirea un loc de parcare liber, dacă vedem. Așa. Vedem vreunul? Nu prea. Primul e liber, în stânga. Îl vezi în stânga? Da. Ce zici? Suntem în stare să facem o parcare acolo? Semnalizăm stânga dacă e. Ne ducem mai în față, până vezi locul de parcare în stânga ta. Da. Așa, stai drept. Mai. Atât. Da? Mai în șalier. Și acum vinăm către Stânga. hai, ușor, din mers, dai drumul deja să meargă. Așa, te uiți și în dreapta. Oprești semnalizarea. Stânga mult. Păi, nu vezi locul? Mai mult. Uită-te să intri și în partea dreaptă. Uită-te și în dreapta. Și în dreapta și în stânga. Îndreptăm roțile acum. Îndreptăm, mai luăm dreapta. Uită-te la linia din dreapta, să fii paralel cu ea. Mai e dreapta. Așa. Și acum e stânga. Acum te-ai îndreptat. Așa, hai, că e mai greu la început, dar nu e nimic imposibil. Și te duci mai în spate, până aproape de linie. Să scoatem botul din drum. Mai. Atât. Da? O scoatem pe liber. Da? Deci am făcut o parcare acum pe partea stângă. E greu? Nu, da, am fost prima oară pe stânga acum. Păi, prima oară, a doua oară, odată e prima oară la orice. Da. Vezi mașina din stânga ta? E parcată regulamentar? Uite, aia albastră. Nu prea, nu? Vezi, e de ajuns unul să se ducă pe o linie și a stricat tot șirul. Da? Da. Așa, acum plecăm de aici și mergem în dreapta. Vezi, indicatorul cedează, l-a pus cu vârful în sus. Da. Te-ai asigurat în dreapta? Nu. Păi n-am venit noi mai devreme din dreapta? Mai în față, că te uși pe bordură. Așa. Te joci cam reajul. Acum semnalizezi dreapta. Așa, Ionis, foarte bine. Te uiți în stânga să nu-ți vină o mașină și virăm la dreapta. Așa. Și acum căutăm un loc de parcare mai în față. Da? Ce facem primul lucru? Anunțăm că vrem să oprim, nu? Nu trebuie să anunțăm? Da. Și vedem cu privirea, cam pe unde ar fi. Nu te apropia de ele, eu te sfătuiesc să stai mai departe. Hai să facem mai în față. Nu. Mai în față. Uite, aici, între Logan și Passatul ăsta. Prima linie, a doua linie, a treia linie, da? Vezi locul de parcare? Da. Bine de tot, da? Da, stai să-mi dau aia puțin mai jos. Așa, nu te grăbești. Te-ai asigurat foarte bine și acum facem virajul. Oprești semnalizarea, mai e puțin stânga dacă e nevoie, foarte puțin. Și te uiți jos să fie liniile bine, da? Uite, acum te vezi și acolo în geam, în față. Stop. Îndreptăm. Cam bine, nu?
Acum chiar mi-a plăcut. Ți-a plăcut, nu? Da. Îți place și ție când iese bine, nu? Cred că merge și mai în spate un pic. Păi dă un pic mai în spate. Un alt reper pe care puteți să-l folosiți, dar nu se potrivește întotdeauna, sunt oglinzile la mașinile de lângă voi. Da? Vezi, aia din stânga ta nu poți să te iei după ea, că e invers. Dar ăsta din dreapta, vezi, noi acum suntem oglinda mai în spate decât a lui. El a lăsat în schimb loc mai mult în spate. Da? Nu, este mai bine. E mult mai bine? Da. Da? Îți mai pune acum probleme virajul, vedem că ne corectăm, nu ușor, ușor. Hai să mergem în stânga. Hai să mergem să intrăm un pic și în aglomerație. Așa. Deci dacă ușurel ne asigurăm și plecăm. Așa, foarte bine, foarte bine. Și menținem traiectoria noastră pe banda. Vezi mașina aia, dacă a lăsat-o mai în spate? Trebuie să analizez acum. O semnalizăm și ne ducem mai către stânga. Semnalizez. A parcat-o și pe un loc. Și nu s-a dus în față cu ea până aproape de bordură. Ușor, ușor. Îl vezi pe ăla în față că e oprit? Da. Păi și ce rost are să-i dai a doua? Care ar fi... Nici mai Nu? Hai să mai facem o parcare cu fața acum, după Loganul ăsta aici, semnalul dreapta. Treci de mașină, ușor. Treci de ea și virezi. Așa, îndrepți roțile și ai grijă să nu intri în bordură. Ușor, ușor, ușor. Hai că mă văd în aia. Așa, păi... Iuțeala de mână și nebăgarea de seamă. Așa, vezi că bara noastră... Așa. E piciorul după ambreiaj. Hai să mergem în spate acum. Deci ieșim. Cum ai intrat, așa trebuie să ieși. A, nu. Ia uite-te în oglindă. Da, da. Tu trebuie să treci de linia aia perpendiculară cu tine și să virezi dreapta acum. Cred că mai asta. Te asiguri din spate să nu vină vreo mașină și virezi dreapta maxim până când ajungi pe banda ta de circulație. Mai, uite-te în spate. Atât. Vezi, acum ești paralel cu liniile din dreapta. Am trecut în dreapta întâi. Acum ia să-mi spuneți voi în comentarii ce avem noi aici, stop sau cedează. Aștept. Nici nu știu. Nici tu nu știi? Eu cred că avem cedează. Stop e pentru aia care vin din stânga noastră. Da? Semnalul stânga. Acum v-am dat... Așa, și mergem. Stop. Prin semnalizarea. Uite, vezi ce frumos trec copilașii? Ai văzut? Și când am venit și când am ieșit acum am dat de câte un copil. Ați văzut ce frumos? Da? Sunt educați frumos, au așteptat, au văzut că oprim. Mergem în dreapta, dreapta. Intrăm un pic în haos. Așa, și virăm către dreapta. Semnalul dreapta. Așa, ne băgăm. Și noi acum avem grijă la trecerea pentru pietoni. Ai văzut, l-a lăsat pe ăla, ne băgăm noi. Așa, acum ai grijă să nu oprești, să blochezi o intersecție. Da? În situații de genul ăsta ar trebui reglementat și la noi în regulament, pe afară se numește în spic. Adică intră o mașină dintr-o parte, o mașină dintr-o parte, o mașină dintr-o parte, o mașină dintr-o parte. Că așa dacă cel care e pe strada cu stop sau cu cedează, ăla nu mai intră niciodată în momentul ăsta. Înțelegi? Și atunci dacă cineva nu-ți mai dă drumul și ție, tu acolo stai mult și bine până să duce traficul. Uite, altă Tesla. Da. Au început să apară multe. Problema, bănuiesc eu că e cu alimentarea la momentul ăsta. Așa. Hai să facem un viraj la dreapta, Ianis. Deci mergem în dreapta. De ce? Te-am scos, văd că aglomerația e în jos și noi mergem. Așa, ai grijă la trecerea pentru pietoni. Așa, deci pietonii au roșu încă și noi virăm. Ne asigurăm din stânga că le dădea verde. Ia uite ce coloană de mașini avem, poate. Da? În momentul în care cunoașteți orașul, vă dați seama cam pe ce direcție se desfășoară aglomerarea. Acum e pe urcare pe pod, pe
direcția dinspre centru spre ieșire. Spre centru e liber oarecum. Frână, am din timp, doar frână. Așa. Ușurel, o să virăm stânga la semafor. O scoatem pe liber. Mai în față, mai spre stânga. De ce mai spre stânga? Intuiești? Să face stânga. Și ia uite-te în dreapta. Și să le facem Ca să le facem loc la cei din dreapta, nu? Semnalul rămâne stânga. Și virăm. Dacă nu vine din față, nu avem pieton. Așa, foarte bine. Cu dreapta către stânga. Ai înțeles acum cu volanul? Da, asta n-am mai grijă. Foarte bine. Lași volanul să revină și accelerezi. Ia uite pe unde ne-a depășit. Da? Se grăbește, e ca la București. Păi da? Ușor. De asta, în momentul în care se produce aglomerare, se găsește și câte cineva care nu are răbdare. Nu? Ca să rimeze aglomerare cu răbdare. Și, Doamne ferește, faci un accident și mai rău faci. Așa de bine de rău, mai încet, dar ajungi sigur. Nu? Corect, da. Așa te grăbești, faci o prostie sau se întâmplă ceva, suporți consecințele după aia. Vezi că e mai liber pe aici? Da. N-avea rost să stăm în aglomerație, nu? Mai în stânga, ești tu canalele între roți. Asta nu cred. Era nevoie de semnalizare. Nu era nevoie. Mașinile care sunt în dreapta, vezi cum e Seat ăsta roșu, e în locul de parcare. E băgat în alveola asta. Și ăsta la fel. Unele din ele sunt mai depărtate. Nu e, eu consider că aici nu trebuie să semnalizăm. Ia uite livratorul cum e cu pungile. Așa, micșorăm viteza aici la trecere și vedem că nu e niciun pieton, avansăm. Dar aici vezi, ai zonă de 30 obligatorie. De ce? Pentru că e o zonă aglomerată, intrăm în centrul orașului, avem multe treceri pentru pietoni, parcări și așa mai departe. Ia uite cum vin. Schimbăm 1. Ai picșorat viteza, da? Scade turația. Când scade turația, se simte mașina, îți dă un semn. Da. My friend, schimbă. Nu? Lasă așa cu a doua, doar frânezi acum și nu locolim. Micșorăm viteza, ne oprim dacă e cazul. Așa. Mai în dreapta sau mai în stânga, că vezi, a rămas o groapă neplombată. Vezi pietonii. Mamă, mă mir că am luat. Ușor. Vezi că te gândești la groapă și trebuia să lăsăm pietonii să treacă. Acum ne cerem scuze. Dar la examen 21. Schimbă mâna. Virăm la stânga. Așa. Dreapta și stânga au stop. Ne băgăm ușor, să nu intri să stricăm frumusețe de mașină. Așa, vezi pietonul dreapta, stop. Ne spălăm păcatul, da, Doamne, iartă-ne. Și acum așteptăm. Ianis, n-are rost să te grăbești. Învățați-vă să vă cultivați răbdarea. Așa, ai văzut oamenii ce departe stăteau? Mulțumim. Așa. Semnalizăm și avem grijă să ne pătrundem pe sensul celălalt. Da? Dacă depășești fără să treci de axul drumului, nu e nicio problemă. Uite unde a oprit italianul frumos în fața indicatorului de oprire interzisă pe sensul opus. Ce indicatoare vedem în față? Stop. Și obligatoriu înainte și la stânga, nu? Da. Și acum stăm, păstrăm distanța lui Porsche. Vezi ce culoare ciudată are? Mi-e place. Da, dar nu e foarte vizibil. Da, asta da. Înțelegi? Deci e culoarea asfaltului oarecum.
Nu că nu e frumos, e frumoasă culoarea, dar nu e vizibilă. Știi care e cea mai protejată culoare? Cea mai ferită de accidente din studii? Negru? Roșu. Ah. Culorile stridente, roșu, galben. Astea care sar în ochi, la distanță. În momentul în care ai o culoare aproximativ la fel cu asfaltul, nu ești vizibil. E frumoasă poate așa pe loc, dar din mers nu e vizibilă. Deci ne oprim unde avem maximă vizibilitate. Da? Mai în față un picuț. Mai în față. Mai în față. Atât, stop. Și acum vedem că edita mai coloana. Trece pietonul, ne băgăm și noi. Nu, păi ai răbdare. Păi îl vezi tu că a oprit? Hai, acum. Dă-i. Deci în momentul în care se oprește mașina din dreapta, dacă la nu oprea, ce făceam? Vezi? Astea sunt mici greșeli peste care vei trece în momentul în care vei prinde din ce în ce mai multă îndemânare și din ce în ce mai multă răbdare. Hai să virăm la stânga aici. Semnalizarea. Deci chiar dacă virezi la stânga și este obligatoriu sau e bandă de stânga, ești obligat să și semnalizezi. Te faci pe sub oglindă. Da, că nu văd. Nu știu, trebuie să găsești o posibilitate de a-l vedea. Vezi, acum e verde pentru dreapta, nu mai pâlpâie. Și urmează să ne dea verde nou, da? Verde. Și venim către stânga. Așa, hai, accelerând. Dăm drumul la volan și schimbăm viteza. Ne ținem în stânga, nu de dreapta. Ai făcut oprirea fix așa, în viraj și normal că n-are turația potrivită. Dreapta 3. Așa, și noi o să o luăm printre blocuri pe străduțe ca să nu stăm în aglomerație, măcar mergem. Vezi din timp, ia uite, se schimbă semaforul, treci în dreapta 2, frânezi, treci în dreapta 2. Hai din timp, dai drumul la ambreiaj. Deci trebuie să iei intuiție. Frânezi, o scoți pe liber. Așa. Aștepți. De-aia. Vezi rostul semafoarelor care s-au pus deasupra jumătății drumului? Să le vezi de la distanță. Că așa tu dacă ai o mașină în fața ta, nu mai vezi de ea. Deci ce ai făcut? Hai, pornește-o, ia contactul. Păi, dacă te grăbești. Ce-am zis? Să cultivăm răbdarea. Răbdarea trebuie cultivată, că vouă vă lipsește. Nu aveți răbdare să țineți piciorul pe ambreiaj. Dacă îi dai drumul prea repede, se oprește motorul. Așa, rămâi cu semnalizarea stânga și o să virăm pe prima stradă la dreapta. Răbdare. O ții continuu. Uite, ai grijă la câte o ușă să nu se deschidă, să vină în fața mașinii. Așa. Acum oprești semnalizarea și o să dăm semnalizare dreapta, nu? Treci în dreapta 1 și virăm la dreapta, frumos. Așa, progresiv, câte puțin. Acum semnalizăm stânga și ne oprim că n-avem loc. Mai în stânga. Atât. Te uiți și în spate să vezi cât în cap ei. Da? Dacă se oprește unul mai în față, îți dai seama că n-avem loc. N-are el loc. Hai, bagă. Da? Se cheamă încrucișare. Chestia asta acum pe care o facem noi, da? Semnalizăm stânga în continuare, accelerăm treapta 2. Hai. Trebuie să ieșim, să fugim de aici din depășire. Și virăm pe prima stradă la stânga. Deci rămâi cu treapta 2. Ușurel. Așa. Și virăm către stânga. Ușor. Așa, foarte bine. Hai să mai facem o parcare. Ușor. Semnalul dreapta, uite la mașina aia. Asta la 7. 7, numărul 7. A întâia. Sau hai la 4. Uite, între ele, ca să fim între mașini. Da? Distanța mai mare. Așa. Vezi că vine mașină din spate. Hai, du-te mai în față. Că nu trebuie să treci de asta. Să vezi în oglindă 4. Mai. Atât. Întotdeauna mai bine vă duceți mai în față, mai luați puțin stânga, dar 100% vă iese parcarea.
Te uiți în oglindă. Mai stânga puțin. Păi, ți-am zis că... Și ridic cu dreapta. Dacă intri cu jumate de mașină în locul de parcare, n-ai loc. Las-o așa cu dreapta. Las-o așa, că nu mai intră. Uită-te și în stânga. Poți să tragi de volan cât vrei, nu mai intră. După aia. Da? Deja abandonăm că nu intră unde trebuie. Da? De ce? Pentru că, păi, du-te în spate să vezi. Uită-te în oglindă. Te urci pe linia din stânga. Păi, nu se vede? Acum, ca să o corectezi din mers, ce faci? Iei puțin stânga, iei stânga. Ține ambreiajul călcat, ia stânga mai mult. Și dai drumul ușor la frână. Lasă-o așa. Mai în față, mai în față, mai în față, mai în față. Atât. Și acum ce faci? Corectezi. Dai cu spatele cu dreapta. O facem și șoferești așa, te învăț și dreapta, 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 până intră între linii. Așa. Și acum în drept și uite-te în ambele părți. Și în stânga și în dreapta. Deci trebuie să vă întoarceți privirea și către stânga și către dreapta. Mai. Perfect. Da? Ai văzut ce ușor să... Da. La examen nu poți să o faci din 7 manevre. Trebuie să-ți iasă din prima. Da. Noi de ce am greșit acum, realizezi? Pentru că n-am fost la distanța potrivită. Venim prea aproape, a intrat către ea. Distanță mai mare și facem virajul. Da? Da. Nu nimic, ne corectăm, din greșeli învățăm. Mergem în dreapta. Așa, ne asigurăm, stânga, frumos. Așa e. Și acum accelerăm. You've been driving continuously for more than 4 hours. Please take some rest. Semnalizăm. Păi, ești peste axul drumului, urmează să depășești. Nu trebuie să anunțăm cumva? Deci aici vezi o stradă mai îngustă. Deci indiferent că ai marcaj sau n-ai marcaj, trebuie să semnalizezi schimbarea de direcție. Așa, opresc semnalizarea acum și mergem înainte. Deci măcar mergem, nu stăm în coloană. Da. Acum iară semnalizăm stânga. Acum? Păi nu depășim mașinile astea. Deci ele chiar dacă sunt oprite pe partea dreaptă aici, noi suntem pe contrasens acum. Nu trebuie să semnalizăm. Semnalizăm dreapta că revenim. Așa, oprim semnalizarea și mergem înainte. Ușor la limitatoare. Așa, foarte bine. Iar semnalizăm stânga. Nu ești peste jumatea drumului. Da. Prin semnalizarea aici la stradă. Și în capătul străzii o să virăm la dreapta. Mergem spre școală. Așa, stânga. La dreapta, în capătul străzii, ăla e capăt de stradă. Semnalul dreapta, întâia. Păi, capăt de stradă, unde se termină strada. Dreapta. Către interiorul virajului. Așa. Vezi că podul e aglomerat. De ce? Dacă toată lumea o ia pe acolo, uite, mi-am luat-o pe stătuțe și am mers. E normal dacă vor să meargă 100 de mașini într-un loc în care încap 50, să te aglomerezi. Virăm la stânga aici. Ușor, nu depășim viraj. Treci în dreapta unul dacă mergi prea încet. Da? Mergem încet, ușor. Da? Așa, vrei să nu oprească el, dai semnalul stânga, îl depășești. Intuiești ce face, el face o parcare laterală cu spatele aici. Da? Hai, semnalul stânga. Stânga, nu dreapta. Da, acum am pus de revenire. Păi revenirea aici revii. Și dai în dreapta, că dai în bălicile astea. Așa. Hai, semnalul stânga iară. Știu că sunt multe, dar stânga în capătul străzii. Vezi, ai ținut-o numai cu a întâia foarte turată. Ți-am citit mai devreme, turație excesivă. Deci trebuie să scoți din turare să-i tai treapta următoare. Așa. Ușor, ușor, ușor. Nu e nimeni la școală. O să virăm la dreapta după școală și o să executăm o parcare cu spatele din nou. Îl așteptăm pe Ștefan. Ne semnalizăm dreapta și uite,
Eu deja văd un loc, 2 locuri libere de parcare. Vezi că ai o mașină oprită aici pe dreapta. Așa, ambreiajul pregătit. Hai să facem mai în față, uite acolo, înainte de mașina neagră. Semnalul dreapta. Și mai departe de aia, mai departe. Atât. Așa. Atât. Hai, vezi, acum ai făcut-o mai de la distanță. Ia să vedem cum iese mai de la distanță. Iese sau nu iese? Yes? Cu siguranță. A fost bine de acum sau trebuia să mai stau un pic? Perfect. Așa. Până aproape de bordură, da? Cât mai aproape de bordură. Gata? Perfect. Așa. Ia uitați aici parcare ce a făcut Ianis al meu. Perfect. Și aici încheiem și ședința de astăzi. Impresii? Mi-a plăcut. Ți-a M-am plăcut? simțit mai sigur pe mine în parcare. Vezi cu ce înaintăm, devenim mai Da. stăpâni pe noi, devenim mai buni. Da. Acum ai înțeles cu viratul, că aveai un pic de probleme acum la a viraj, fost mai ai înțeles mai bine. Ai înțeles acum cu parcarea asta cu spatele, care Da. sunt problemele. Vii prea aproape, nu-ți iese. Trebuie să corectezi din volan tot timpul și nu trebuie să te grăbești. În momentul în care te grăbești, e logic că riști să greșești. Că Da. e firește, na, suntem la început încă. Dragilor, sărbători fericite! Sperăm să vă placă ceea ce postez. Ianis, le transmiți ceva? Sărbători fericite. Da? Să ne vedem cu bine. Follow me. Numai bine.